episod. Hei, salutare la un nou episod. Astăzi, o secundă, am făcut un trade. Mai e pe aici? Că nu știu, nu mai e. Nu mai e. Deci astăzi o să ne dă o legendară. Aici o să jucăm la acest turneu astăzi. O secundă. Uit la acest turneu. Și na. Haideți să-i dăm drum. În 3, 2, 1 și... Stai. Nu e un ăsta e. Cam, haideți. O secundă. Scuzați-mă că am închis, dar haideți să-i dăm drum. Deci acum, haideți. Poate o să dăm... Ai, de ăsta. Ce mai bun? Hai să luăm. Poate are Meganet. 2v2, 2v2. Instant am ales jucătorii. Replay instant. Și am ales să fie mai greu, dar nu nimic. Acum. Voi avea unul dintre ei Meganet? Trebuie să avem. Că suntem duși. Da, probabil vom pierde acest meci. Nu prea avem nici cam o șansă să câștigăm. Nu te cred că a pus. Da, sigur pierdem 100%. Am filmat și un episod de Minecraft, dar n-am găsit diamante. Am găsit lapis, ce am mai găsit? Lapis iară și piatră, și atât. Ăsta de va ține de cap. Bine că n-a pus ăsta. Nu cred că... Pierdem. 100% pierdem. Nu prea avem șanse. Mă ia 100%, n-am nicio șansă. Hai că... vom avea vreo șansă? Sau... vom pierde, da. Nu te cred. Ai, nu. Ce hardă mea.
Nu prea am jucat cine știe ce. Nu știu ce a însemnat acolo. Nu cred că mi-a ieșit Caribi. Dar nu vrei. Să vedem ce mai e pe aici. Hai să jucăm. O să jucăm 4 meciuri. Dacă nu, o să le pierdem pe toate. Nu prea cred că o să am noroc. Ia uite-ți repede ales. Ia. Mega Knight. Ăsta e cel mai bun. Oare ne pune level-ul? I-am de level 10. Da, nu e bun. Level 9. Tot de level 9? Nu știu de unde am nevoie mai mult, dar aici. Ce-am dat? Ce i-a dat? Mega Knight după buboasa acolo, ce i-a dat? Meciul ăsta, hai să zicem că cred că putem să câștigăm. Voi credeți? Da, sigur. Nu prea cred. Nu, n-ai o șansă. Nu pot juca. Thank you. Amândoi am dat thank you. Deodată mi se pare. Hai să jucăm doar. Da, hai 4 meciuri. A mai intrat cineva? O secundă. Da. De-abia... Hai mai repede. 2 meciuri. Mai avem 2 meciuri și... Gata. Hai să luăm... Nu prea, da, aici chiar racheta. Prințul. Outlook. Thank you. Punem asta. Nu. Zap de level 9. Nu prea are cine știe ce putem. Așa. Ai pus tu? Pus eu asta, poate. Hai să zicem că ăsta va fi ultimul meci. Că filmăm de 9 minute. Ce trece timpul. Hai. Nu te cred acum. Dar prințul ăla e bun. Bine că l-a pus acolo. Lava Hunt. Aici. Ce dă acolo. Nu te cred. Hai mă, dai. Nu te cred, mă. Nu e posibil. Haideți, mă, să punem asta aici, ne? Pune și... Rosos car... Vine ca David. Bam! Nu te cred, mă. Uite, mă, ce face. Hai mai repede. Nu te cred. Hai că fac. Avem șanse, oricum. De a câștiga meciul.
Avem toate șansele. Logul și combinație bună. Nu. Yes. Cum ai dat mă tu acolo? Și zic că dau. Yes, asta și vreau. Nu. S-a mare grijă acum. Pregătesc prințul. Punem cutia. Cutia aici. Am găsit aici. Am jucat bine băiatul ăsta, Oscar. 5 epice care sunt dare prinț. Oare sunt aici 3 de bubuie? Dar nu mai am de la de epice. Hai cam atât cu episodul de astăzi. Sau să mai dăm... Nu, cam atât. Deci, pa!